Altă viață. Exact gustul ăla. Puțin înfricoșător. E și steagul nostru. Dacă vedeți aceste filmări, înseamnă că am fost ok și m-am întors. Dacă... Nu vine să cred câți oameni sunt aici. Am văzut că mi s-a umblat în lucruri. Am fost inconștient. Am fost fraier. Și era să mă duc să văd cascada de jos. Hai să vă dau un pic de context. Vedeți toate astea? Toate vor fi luate pe mine. Acum. Am început. Știu că poate pare exagerat cum am îmbrăcat, mai ales în condițiile în care sunt 17 grade în momentul de față și bineînțeles o să se încălzească. Dar e 4 dimineața și eu am 2 ore de condus sus, în munte. Am intrat dintr-o dată în toată ceața asta. Mi-a trebuit să mă opresc că nu mai văd nimic. Pentru că aia e ceața din față și asta văd eu. M-a plouat pe toată fața. Un drum oribil. Am înghețat. M-a făcut flașcă toată ceața și așa. Și am ajuns sus pe Fucifa, în vârful muntelui. Efectiv, deasupra norilor. Am zis că nu o să fie oameni așa mulți. Că zic, mă duc la 6 dimineața, nu o să fie mulți pe acolo. Am condus 2 ore. E full. Sunt 10 de oameni. Nu vine să cred câți oameni sunt aici. Wow! Sunt aici de la 6:30. E 8. O să mai stau, cred că vreo oră. Vreau să văd dacă se mai limpezește cerul, că tot urcă ceață, urcă, nu mai vezi nimic. După aia încep să vezi din nou. Momentan se vede aici unde sunt, dar în jur nu vezi nimic. În continuare, același lucru. Se limpezește puțin și poți să vezi una alta și după iar vine o ceață de nu mai vezi 10 metri în fața ta. Se schimbă, la fiecare 5 minute se schimbă. Cam aia a fost și de aici. Da, e ceață în continuu, ba se duce, ba vine înapoi, ba se duce, ba vine înapoi. Și mai am stat destul, e deja 10 și un sfert. Am 3 ore, aproape 4 ore de când sunt aici, așa că o să-i dau înapoi. Am 2 ore de condus până ajung înapoi. Și cred că mai e pentru azi. E ultima zi aici. O să stau liniștit, mă duc, iau ceva de mâncare, mai editez, mai una alta. Mă relaxez azi, cam aia ar fi. The next day. Peru e pregătit, eu sunt pregătit. Hai să mergem.
A trecut prima oră, mai sunt două. Și am oprit ăla că să o odihnească și el. Să mă întind și eu, să mă relaxez și eu și sunt pe sus pe aici pe munți. Și dacă tot am văzut locul ăsta cu priveliștea asta mișto, am zis să trag puțin pe stânga. Să-mi trag răsuflarea. Mai încercăm o improvizație, să vedem dacă ne iese. Încercăm să punem camera aici. Văd eu cum. Prindem și noi puțin din drum, nu? Știu eu că n-am luat degeaba șoricei la mine. Și ăsta este locul în care sunt cazat. A fost un pic mai scump decât în general, pentru că nu sunt atât de multe cazări în Chiangdao. Am făcut check-in-ul prin mesaje. Sunt în camera de jos, care arată așa. Mai e o persoană, că bag sunt bagaje aici. The next day. Bună dimineața! Prima oprire de azi, un templu care, bineînțeles, nu putea să înceapă decât cu trepte. 500 și ceva de trepte. Am urcat cam jumate. Am ajuns la următoarea. Am intrat deja o tură și am venit să iau și camera ca să încerc să mă cațăr pe cascadă. Pentru că este făcută din limestone, nu știu exact care e traducerea la limestone, o să o pun pe ecran. Și ai prindere foarte bună, nu aluneci absolut deloc. Este exact ca Sticky Waterfall din Chiang Mai, exact aceeași piatră. Și hai să vedem, dacă putem să urcăm până sus. Am urcat deja cam jumate, dar o să încerc să mă duc puțin mai mult. Nu. Calea este blocată de o pânză de păianjen și un păianjen fix în centru. Așa că înapoi. Și următoarea oprire după cascadă și după apă rece, bineînțeles, hot spring, apă caldă. Am ajuns aici, dar aparent astea sunt doar să te uiți la ele și piscina e în partea cealaltă. Hai la apă caldă! Two days later. Fucking hell.
Am ajuns oamenii înapoi în Chiang Mai și am ajuns acolo unde m-am cazat. Mi-am luat o cameră privată, gen în care să stau singur, voiam să stau singur o noapte. Doar că am ajuns și mi-a zis că tu ai bucuit ieri, dar ai bucuit ieri noapte și eu deja închisesem și nu mai am locuri. Nu înțeleg exact cum funcționează chestia asta, dar aia e acum, ce să-i fac. N-are camere, așa că m-am tras aici, la umbră undeva și trebuie să mă apuc să caut, să văd dacă găsesc ceva, dacă nu o să mă duc în hostel din nou. Experiență din Chiangdao. Am avut ziua aia cu templu, cascadă și hot spring și după m-am întors. Fata care stătea cu mine în cameră, că era cameră de 2 și care a și venit cu mine la templu și așa, a făcut check-out în ziua respectivă și a venit altcineva, un băiat. În seara aia am văzut că mi s-a umblat în lucruri. Ghiozdanul meu era închis cumva cum mă cunosc, sunt fixist. Niciodată nu l-aș fi închis strâmb. Adică clemele alea nu le-aș fi închis pe diagonală niciodată. Cineva a umblat acolo. Și mai aveam chestii și sub pat, printre care tech pouch-ul, care era ascuns undeva mai în spate, și aia cu toate chestiile de baie, în fine. În aia s-a umblat, pentru că era într-o altă poziție și am văzut la fermoare că a fost închisă diferit. Și m-am uitat prin chestii, în tech pouch nu s-a umblat și laptopul l-am avut cumva ascuns, băgat între pat și perete, sub plapumă nu s-a găsit. Ăla era nașpa dacă îl găsea, că aveam și laptopul și toți banii cash acolo. Și da, faza e că în acest loc nu puteai să încui nici ușa de la cameră, n-aveai locker, nu aveai absolut nimic. Și am zis, nu e nicio problemă. Faza e că nu știu când s-a umblat, dacă s-a umblat, cât am fost plecat. Asta înseamnă că a umblat cineva de la curățenie, cineva de acolo. Fata respectivă cu care am stat n-avea cum, pentru că a fost cu mine toată ziua peste tot și după ne-am întors, ea și-a făcut bagajul și a plecat. Poate băiatul celălalt, care era oricum puțin ciudățel, se uita peste tot, era foarte curios. Noi stăteam la parter, sus era o cameră, s-a dus, s-a urcat pe scări să uite sus, a văzut că sunt fetele care stau acolo și a coborât înapoi și după ce ele au plecat în oraș sau unde au ieșit ele, el s-a dus sus, a bătut puțin la ochi. Da, faza e că inițial am zis că nu mi s-a luat nimic și astăzi când făceam bagajul m-am uitat și mi-au luat, cine o fi luat, aveam ghiozdanul ăla de apă pe care l-am folosit cred că o dată și am văzut că ăla s-a luat, am dat mesaj la proprietate dinainte și am zis că s-a întâmplat asta, că nu știu ce, și a zis, dar nu s-a luat nimic, nu? Zic, nu. Nu mi-a mai răspuns după și după i-am dat din nou mesaj azi dimineață și am zis, am descoperit că s-a luat ceva. Vreau să mă uit pe înregistrările de la cameră să văd dacă a plecat cineva cu el, că îi știu culoarea, e foarte ușor de văzut. Nu mi-a răspuns nici până acum. Ceea ce pune un semn de întrebare pentru proprietate și al doilea semn de întrebare tot pentru proprietate îl pune faptul că i-am zis și băiatului cu care stăteam în cameră, zic, vezi că uite așa mi s-a umblat în bagaj nu știu ce, și el și-a dus laptopul și chestiile mai importante, le-a lăsat de unde a închiriat scuterul să aibă grijă de ele și dacă era el nu cred că făcea chestia asta și a făcut și el check-out odată cu mine, deși el a zis că stă mai mult. Da. Și acum am ajuns aici. Acolo undeva mai în spate era cazarea unde trebuia să stau. Am bucuit ieri și ajung aici și îmi zice că nu are locuri. De ce am mai bucuit? A? Cum adică n-ai locuri? Am bucuit ieri. Că știi că la 8 am închis. M-am uitat acum, eu am bucuit la ora 4 ieri. Da. În fine, am găsit alte cazări. O să plec acum și mă îndrept către mai departe. Am dormit un pic după ce am ajuns, că seara n-am dormit foarte bine. Și am venit să-mi iau un pad thai și un shake de cocos. The next day. Băi, ieri am filmat foarte puțin, azi n-am filmat deloc. Zilele astea în Chiang Mai, acum de când m-am întors și până o să plec mai departe, o să vedeți și unde, când o să vină momentul.
vor fi niște zile mai liniștite, mai pe relaxare, mai pe plănuit cu ce urmează mai departe și nu știu dacă o să mai vizitez foarte multe lucruri. Vreau să mă duc acum până la mall la ei aici pentru că aș vrea să-mi iau ceva. O să vă arăt când ajung acolo și chiar mă gândesc de câteva zile, mă gândesc destul de mult la asta. În rest, ieșiri așa, să mănânc sau una alta și cam atât. Nu vreau să mă aglomerez foarte mult, că vreau să stau să planific ce urmează. Da, mă, că e și civilizație de asta mai modernă pe aici. Vine Crăciun, așa cică. Ce-am găsit eu aici? Hai să vedem. Și chiar mă gândesc serios. Am uitat la multe modele și asta e foarte mică și portabilă și ușor de cărat și toate cele. Mi-ar lua câteva săptămâni de travel dacă o iau. Dacă vrea cineva să susțină, o să las link-ul de la Revolut în descriere. Am fost inconștient, am fost fraier, am luat dron. Nu vă sperați, ce se întâmplă aici? Deci, e ceasul 9 și am mâncat la 12, cred. Am parcat pe gangă aici în spate și eu stau acolo peste drum și surpriză. E market pe strada pe care stau. Perfect, că mor de foame. Băi, ce drăguți sunt! Sunt adorabili. The next day. E a doua zi de când am luat drona, n-am avut timp să o încerc momentan pentru că am stat aseară foarte mult cu niște băieți la hostel și azi m-am ridicat din pat la ora 4:30. Și am venit ăla într-un parc care se închide în vreo oră, cred, să încerc drona, să vedem. Rear. Follow. 3, 2, 1. Mă urmărește! Oare mă urmărește? Urmărește-mă, fată! Stăm aici mai în lumină ca să o și văd. Și hai să încercăm acum gesture control. Ține mâna. Nu? Trebuie să țin ambele mâini. Ups. Haide, mă. Ok. The next day. Dacă tot am fost la Templu Alb, Templu Albastru, Muzeul Negru, am zis să venim și la Templu Argintiu, nu? Dacă tot e la câteva minute de mine.
Am intrat în Parcul Național și primul templu de pe drum este Wat Phalat. Este o mică sală de la intrare și se coboară în pădure mai jos. Acest templu este numit și un templu de pauză, pentru că a fost pentru foarte mult timp un templu destinat doar călugărilor. Se opreau să se odihnească pentru a continua urcarea către templul Doi Sutep, care este mai sus pe același munte. Acum este un loc turistic, bineînțeles, dar nu sunt foarte mulți turiști și este foarte liniștit. Este un loc foarte liniștit, sunt semne de keep quiet peste tot. Și nimeni nu face gălăgie, toată lumea respectă acest lucru, ceea ce îmi place enorm. Nu m-am încălțat pentru ce trebuie. Am vrut să traversez de unde stau toți oamenii aia și să mă duc acolo. Să mă așez acolo unde nu e nimeni. Și era să mă duc să văd cascada de jos. Da. Au priză bună Adidas ăștia, dar nu când sunt uzi. Când sunt uzi alunec zici câți pe patinoar. Era gata să plec și să ratez. Am oprit pe drum și la Wat Phalat Doi Sutep, dar extrem de multe mașini și extrem de multă lume și nu cred că o să intru, pentru că aici oricum plănuiesc să mă întorc la un moment dat. Și cred că o să-mi continui drumul să mă duc mai sus. Doar ce am fost la un sătuc sus în vârful muntelui aici. Am filmat câteva imagini cu drona, o să le vedeți. Și vreau să vă iau cu mine pe drumul înapoi, ca să vedeți ce drum. Se merge pe bază de claxon la fiecare curbă. Avem și semn aici. Claxonează! Ia, curbă! Fă-și fete de aici, tot! Uita! Uleu, era să cad în prăpastie din cauza la câine, bă, băiat! Da, dă vina pe câine, da! Și aici vrea să-i depășesc, dar nu pot. Asta e momentul tău, dacă dă-i. Aia zic. Am ajuns la viewpoint de unde o să filmez și apusul. Este genial, este superb, este minunat, este oricum wow. Între timp să văd dacă au ceva de mâncare pe aici. Sper că au, că sunt leșinat de foame. Nu avem variantă, așa că mergem pe ce găsim. Cartofi dulce și ouă. Merge. Să avem poftă, mulțumim. Am lădit ai cartoful și cu 3 ouă făcute pe grătar. Vedem cum sunt imediat. Da, nu, ouăle cred că au fost fierte și le ține pe grătar acolo doar ca să le țină calde și atât. Pentru că e fix ou fiert, n-are cum. Dar cartoful este dulce. Genial. Coajă cu tot, nici nu mai contează. Oricât de foame mi-ar fi mie. Mi-a venit amărâtul ăsta mic lângă mine aici. Și am dat și lui. Nu-i place albușul. Și am dat galbenușul, jumătate de galbenuș din ambele. Acum sunt la al treilea ou, o să-i dau și din ăsta, că stă aici ca cerșetorul. Băi. Norocul lui că preferatul meu este albușul din nou. Și din nou prăjit, și din nou fier, și din toate ouăle. Ia, mă. N-ai, pe la mănânci.